Bună ziua, bună seara, cum vreți voi, deja este aproape de înserat, dar pentru mine e lumină și în suflet și în inimă și pentru că sunteți voi aici alături de noi, o să ne povestim câte ceva din ceea ce înseamnă frumusețe, ceea ce înseamnă sănătate și, de ce nu, dacă noi arătăm bine și dacă încercăm să fim frumoase, încercăm să fim fresh, și ceilalți ne vor percepe la fel. Tocmai din acest motiv, noi, dacă ne uităm la cineva, ne uităm în primul rând la ochi, ne uităm apoi la ten. Întotdeauna suntem atenți cum arată. Eu mi-aduc aminte că am avut ani de zile în care eram foarte complexată din cauza coșurilor, din cauza acneei, și povesteam chiar mai devreme unei cliente faptul că realmente m-a marcat foarte mult acea perioadă în care aveam acne pe față. Mă întreba fiul ei de când am avut acne, pentru că fiul era cel cu coșulețe pe față. Mă întreba de când am avut acne și, părere de rău, așa mi-aduc aminte că eram adolescentă, eram mică, ce adolescentă? Cred că de la 12 ani am început să am acne. E lumina prea puternică, Alexandra? Parcă îmi bate așa în ochi. Sau nu? Nu. Încerci să scoți blițul? Ia vezi. Știi cum? Nu știi cum? Nu pot să cred. Ia să vedem. Ia să văd dacă știm cum. De aici? Ia vezi dacă e mai bine așa. Ne vedem mai bine? Da. Mai bine? Așa, spuneam de perioada în care aveam acne și cred că aveam 12 ani când am început să am coșulețe. Cert este că și colegii și copiii de la bloc, nu mai zic cunoștințe, care îi spuneau mamei: o, vai, mititica de sărăcuța, de-aia e frumușică, dar fă ceva cu coșurile astea. Deci toată lumea era așa în vai de mine, vai sărăcuța, și da, parcă nu ia urățică așa și nici nu e chiar prostuță, dar sărăcuța tare necăjită cu coșurile astea. Și într-adevăr pentru mine era cea mai mare problemă. Dacă aveți printre voi cunoștințe care au acne, care au coșuri, sau prieteni sau cunoscuți, dați un share acestei postări, pentru că cu siguranță îi va interesa. Spuneam despre acne și în timpul ăsta chiar vă rog să încercați să vă adunați aici pe live-ul nostru. Dacă sunt întrebări, Alexandra, o să te rog să le și citești. Da, doamna Simona ne întreabă pentru ten sensibil și ten uscat. Da, uite, și apoi continuăm cu acnea, da? Deci țin să vă spun că abordăm tot felul de subiecte, nu doar acnea. Ne ducem acum către produsele pentru ten sensibil și uscat și o să arătăm crema 24 de ore pentru ten uscat, este aici, da? Apoi aici avem crema demachiantă pentru tenul uscat și aici avem da, în variantă mare și în variantă micuță, iar pentru tenul sensibil recomand să folosiți acest produs care e special pentru tenul sensibil din gama Tezorii de Liguria și să faceți o combinație, adică dimineața folosiți crema pentru tenul sensibil, pentru a proteja pielea foarte bine de-a lungul zilei, și seara aplicați crema pentru ten uscat. Dau aceste detalii pentru prietena noastră pentru că vreau să punctez faptul că acele scheme personalizate pe care vi le fac în mesaje private sau pe blog sau chiar și pe Facebook și pe site-ul nostru pe ardes.ro sunt bine făcute, adică dacă intri pe site și încerci să-ți alegi produse, este o variantă, dar cea mai bună variantă e să-mi scrieți pentru a ne consulta cum e tenul, astfel încât să facem combinații cât mai bune și personalizate. Ne mai scrie doamna Anca Zaharia pentru coșuri. Uite, pentru coșuri, pentru că tot asta vorbeam, o să ne îndreptăm acum către produsele pentru acnee. Da, și avem aici laptele demachiant cu propolis în variantă mare și în variantă mică. Avem loțiunea tonică fără alcool pentru acnee.
După care, deci după ce ne-am demachiat cu lapte și loțiune, aplicăm crema cu propolis. Iată, crema cu propolis în variantă mică și în variantă mare. Masca de curățare, pe care vă recomand ca și mască să o faceți odată la 2 zile, alternat cu masca cu nămol. Și toată această schemă vă ajută extrem de mult să scăpați de acne, ca și gelul scrub, aici în varianta ten mixt și gras, iar dacă aveți tenul foarte sensibil, în această variantă pentru tenul sensibil. Da, deci iată câteva recomandări pentru acnee și pentru mai multe detalii chiar vă rog să-mi scrieți mesaje private pentru a face împreună schema în funcție de tipul de ten pe care îl aveți. Mai avem întrebări? Întreabă prețurile clientele. Da, le spunem așa, mare. Spune-le tu, Alexandra. Crema cu propolis, da. 50 de ml 82 și crema 200 de ml deja este la reducere, la 138. Un lapte, de exemplu, 49. Da, loțiunea? 40. Bun, v-am dat câteva idei asta pentru a vă explica că nu trebuie să vă speriați de prețuri, sunt prețuri direct, prețuri de importator. În momentul în care produsele ajung în farmacii, prețurile se dublează sau chiar se triplează. Aveți posibilitatea să le comandați cu prețurile acestea de distribuitor, de importator, comandând pe www.ardes.ro. Da, și revenind la acne, am reușit să scap de acne după foarte, foarte mult timp și căutări și încercări și pot să spun și drame ale unui adolescent subsemnata fiind cu acne, până când am avut o bursă în străinătate, am reușit să descoper un medic naturist care studia erboristeria și care recomanda produse, niște produse. Acele produse care m-au tratat sunt chiar aceste produse pe care vi le-am arătat și vouă, produsele din linia Ardes, da? Întorcându-mă în toamnă la facultate, colegii mi-au spus, vrem și noi. Ei bine, încet, încet am reușit să le aduc în România și iată, luna aceasta facem 18 ani de când suntem pe piața românească și mulțumesc bunului Dumnezeu că am putut să rezist, pentru că știți foarte bine că sunt mari coloși în piață, oameni foarte puternici, firme foarte puternice, care au altfel de posibilități de a investi, dar faptul că suntem aici după 18 ani este extraordinar și îmi spun și vă spun și vouă la mulți ani. Și hai să vedem ce mai avem, ce întrebări mai avem. Clientele noastre întreabă de păr deteriorat. Bun, hai să vedem, să ne îndreptăm și către păr, pentru că aici m-ați atins încă o dată. Avem probleme de genul acesta fiecare dintre noi, avem părul degradat, ne vopsim foarte mult și e bine să tratăm părul și să fim foarte atente ce șampon folosim. Dacă mergem într-un coafor, de exemplu, se folosesc produse foarte bune, dar produse care în timp deteriorează părul, deci ele sunt doar de styling. Așa că folosiți produse naturale, bio, produse fără lauril sulfați, fără etil lauril sulfați și o să vedeți diferența. Hai să vă mai arăt lucruri interesante pentru ten. Și dacă vorbim de ten, vorbim și despre acnee, vorbim și despre riduri și hai să ne oprim puțin la riduri. Această gamă extrem de prețioasă și de importantă și de benefică este linia Ardes Pro. Avem aici crema cu acid ialuronic, demachiantul cu acid ialuronic extraordinar de bun, un ser pentru strălucire și pentru luminozitatea părului, tenului, e la reducere, da? Deci intrați pe www.ardes.ro să vedeți reducerile noastre. Un ser hidratant foarte, foarte eficient. Iar aici, pam, este minunea, pot să spun. Sunt fiolele cu colagen și elastină, fiolele care practic refac țesutul și blochează formarea ridurilor. Este extraordinar de eficient și e foarte bun și pentru vergeturi. Ia să vedem ce mai arătăm fetelor noastre. Ten acneic și deshidratat, da, Silvia.
Silvia, pentru tenul acneic și deshidratat este ceea ce recomand chiar în acest moment: laptele demachiant cu propolis, loțiunea tonică fără alcool, îți recomand cu mare drag crema cu propolis și, dacă tot vorbim de tenul deshidratat, crema cu lăptucă și mușețel se aplică dimineața, iar crema cu propolis se aplică seara și rezultatele sunt extraordinar de bune. Bun, și o altă combinație foarte interesantă pentru acne este acea cremă, acea mască biorevitalizantă, care este sub formă de pulbere, care se combină cu fiolele biocompensator acid. Deci se face efectiv o mască, o preparați voi singure acasă, da? Și rezultatele sunt extraordinar de bune. Suntem alături de voi, vrem să vă dăm sfaturi și informații. Avem posibilitatea de a intra chiar acum pe www.ardes.ro și puteți să beneficiați de cadourile noastre, pentru că sunt foarte multe cadouri, o să vedeți chiar pe prima pagină. Sunt combinații de produse extrem de eficiente, cu reduceri substanțiale, și vreau să vă arăt și partea de corp, pentru că cunoașteți foarte bine crema extra forte pentru slăbire termo, aceea care încălzește și, cum spun fetele, care arde, pe care o combinați extrem de eficient cu această sinergie BioLipoair. Da? Deci, practic, se sparge această fiolă care topește grăsimea, se aplică fiola pe zona cu celulită și cu kilograme în plus și apoi vă faceți masaj singurele acasă cu crema pentru slăbire. Mai avem aici un ser minune, pot să spun, se numește Cela Roma și este un ser extraordinar de eficient, e cu scorțișoară și, aoleu, cum miroase. Și scorțișoara, mă dau și eu puțin, îmi place tare mult mirosul ăsta. Scorțișoara topește efectiv celulita, o distruge, da? Deci dacă trebuie să mulțumim cuiva, ar fi această minunată scorțișoară pe care vă recomand și vouă, da? Un ser pe care realmente, dacă îl aveți, chiar o să vă facă foarte bine. Acestea sunt fiolele de care vă spuneam mai devreme, cu colagen și elastină. Ele sunt colastin se numesc, vreau să vi le și arăt, uitați-le, aici sunt. Da? Și aceste fiole regenerează țesutul, sunt foarte bune și antirid, dar sunt extrem de bune pentru vergeturi. Aici, practic, este colagen și elastina în stare pură, se aplică pe zona cu vergeturi sau pe zona cu riduri foarte puternice și se regenerează foarte bine țesutul. Practic, se reface țesutul rupt, pentru că vergetura ce înseamnă? Țesut rupt, da? Elastina și colagenul deja sunt absente din acea porțiune. Noi venim cu acest surplus de colagen și elastină și rezultatele sunt extraordinare. Iată că v-am povestit câte ceva din bunătățile și din minunile pe care le avem noi. Puteți să intrați și pe blog, să citiți pe oanaturcu.ro testimoniale, să vedeți acolo ce spun cei care au folosit și cei care sunt dependenți până la urmă de produsele noastre. Sunteți invitați și pe site-ul nostru, pe ardes.ro, pentru că dacă intrați pentru prima dată aveți 10% reducere, deci iată, vă dau un pont, și pe prima pagină aveți foarte multe cadouri cu reducere. Eu vă urez o seară frumoasă. Deja, ia să vedem cât e ceasul. Mai sunteți la serviciu? Sunteți acasă? Ce faceți? Important e că sunteți alături de noi și nu uitați că vă așteptăm așa cum era acum câteva săptămâni. Refresh by Oana Turcu este din nou duminică la ora 16:30 și săptămâna aceasta vă veți simți foarte bine, pentru că avem o cântărață de muzică populară foarte îndrăgită de voi, așa că urmăriți-ne duminică 16:30, dar până atunci intrați pe www.ardes.ro chiar acum, pentru că aveți 10% reducere și foarte multe cadouri cu reducere. Vă pup, o seară frumoasă!